cum să-ți negociezi salariul? Da, cu parul în mână? Naturally. Așa. Păi, în primul rând, ca să negociem salariul, trebuie să scăpăm de rușinea de a cere bani. Și hai să pornim de acolo. Când suntem mici și cerem bani, de obicei ni se spune, nu-i frumos, mama, ne facem de râs, nu cere bani. Sau, nu aștepta tot timpul recompensă pentru ceea ce faci, lasă că o să-ți arate omul recunoștință, da? Dar din dar se face rai. Și chiar sunt niște principii foarte sănătoase în anumite circumstanțe, dar nu când te duci la muncă. Pentru că tu nu poți să-i spui băncii, facturii de la curent sau telefoniei mobile, dar din dar se face rar, rai, da? Sau nu-i frumos să-mi ceri. Acolo tu trebuie să livrezi. Și atunci, hai să scăpăm de rușinea de a cere bani și ca să-ți dai seama dacă ai această rușine, ia un pic și o foaie și fă-ți o listă cu tot ceea ce ai învățat tu despre bani între 5 și 12 ani. Dar nu la modul că a venit mama și ți-a zis e o rușine să cer bani. Poate ai observat-o pe mama când trebuia să-i ceară banii unei mătușe și era foarte jenă și tot încerca să amâne momentul. Deci nu-i neapărat de ceva ce părinții ne-au zis în mod direct, ci de niște lucruri pe care noi, atunci când eram copii, le-am văzut și ne-am tras noi niște concluzii. Fă-ți o listă cu tot ce ai învățat despre bani. Hai să-ți dau câteva exemple ajutătoare. Cine are foarte mulți bani, completează restul propoziției. Mi-e foarte frică că dacă o să am mulți bani, completează restul propoziției. Banii sunt... fill in the blanks, da? Și vezi un pic cam ce crezi tu despre bani în cea mai mare parte a timpului. Bazat pe asta, întreabă-te așa. În ce măsură faptul că pe dedesubt eu cred lucrurile astea despre bani mă împiedică să mă duc la locul de muncă și să am o discuție foarte asumată ca un adult despre finanțe. Și de aici pornește. Scăpăm de rușinea de a cere bani. Și apoi în momentul în care mergem într-o conversație cu, nu știu, managerul, HR-ul sau cu cine, poate vorbiți direct cu ownerul business-ului, nu pornești de la nevoile tale. Știi, șeful, s-a scumpit curentul. Dă-și mie un ban în plus. Not his business. Care este valoarea pe care tu o aduci în organizație de care omul ăla are nevoie și poate să plătească pentru ea? Fă-ți o listă înainte să intri în negociere. Plus valoarea pe care tu ai adus-o de la ultima negociere sau de la momentul în care ați semnat contractul prima dată. Ce realizări ai în plus? Cum te-ai școlit și te-ai dezvoltat și ești mult mai valoros acum decât erai anul trecut pe vremea asta? Și mereu încearcă să arăți companiei care va fi return of investment-ul pentru ea dacă decide să investească în tine printr-o mărire salarială.